Salut! Eu sunt Dark și bine v-am găsit la un nou videoclip și un nou joc de pe acest canal. Astăzi ne jucăm Clone Drone in the Danger Zone. Este un joc mai vechi, l-am văzut și eu la alți youtuberi, dar este un joc interesant. Ideea este că noi suntem un robot care are mintea unui om. Ideea e că oamenii ar fi vrut să ajungă în spațiu, nu din sistemul nostru solar, probabil am găsit extraterestri, roboții aceștia și mintea noastră a fost băgată într-un robot care se luptă ca să vadă ei, practic, să fim amuzamentul lor, ca să înțelegeți. Haideți să vedem cum este. Ne cheamă Pinky Strickland. Suntem inspectori de mașinării și nu știu cât avem acolo, 40 ceva de ani. Avem culoarea roșie. Haideți să vedem. Bun, deci avem un singur robot dinamic și este nivelul 1. Haideți să vedem. Da, cam asta a fost. Bine, asta a fost ușor. Probabil următoarele nivele vor fi mai grele. Oh, avem 63 de ani. Avem ceva. Putem să ne actualizăm aici. O chestie bună ar fi să adăugăm o viață în plus. Deci, am văzut că dă sabia diferit dacă ne mișcă stânga-dreapta. Și gata. Omul a câștigat. Foarte promițător. Ia uzi, va dura mai mult până să murim. Ia uzi, data următoare o să avem arcași, deci ne facem upgrade-ul să putem bloca săgeți. Da, cred că va fi o actualizare chiar foarte bună. Îmbunătățire. Să vedem, chiar blochează? Bine, da. Da, chiar am blocat. Nu prea trag ăștia foarte bine. Am dat și eu prea bine. Am dat prea bine și eu. Ia uzi, e un model foarte basic. Am i-aș lua și eu arc, dar pare interesantă chestia asta, să putem da cu piciorul. Click dreapta pentru a da cu piciorul. Bun, deci văd că avem și din ăștia roboței cu sabie, dar avem și arcași. Prima dată ar trebui să ne ocupăm de arcași. A dat în ai lui. Opa, era să ne dea cu sabia în cap. Ne-a lovit în cap totuși. Ni se vede ochiul. Ne-a lovit la cap, dar încă suntem în viață. Ia, avem un invitat special. Ia uzi. Să vedem. Sabie de foc. Da, asta chiar ar fi tare. Ar fi fost mișto dacă aveam acolo îmbunătățire sau chestii să ne putem și repara. În viața mea. Ia, vine împăratul. Dragi roboți, zice că a capturat câțiva oameni care au avut curajul să se aventureze în spațiul lor, dar nu este destul. Zice că bilioane de minți ale se referă la oameni. Da, deci fix cum v-am zis, practic a luat mințile oamenilor și le-a băgat în roboți. Yeah. Ne oferă Spider-Tron 5000. Ce ăsta? Păianjen. Păianjen. Ce dăm ăsta cu bombe? O, da, sabie de foc. Oh, nu! Nu, nu, m-a luat.
Da. Bun, deci trebuie să avem mai multă grijă. Da, ne-am pierdut arcul. Dar măcar mai avem sabia de foc. Deci e bine. Deci nu toate upgrade-urile, toate îmbunătățirile se duc și pe robotul care e clonă. Trebuie să ne ocupăm de acel păianjen. Sabia noastră. Nu știu, oare ne omoară costele lui? Bun, l-am luat. Am distrus. Zice că nu știa că poate să distrugă păianjenul ăsta. Spune că am avut noroc. Da. Cred că ar trebui să luăm o viață în plus, dar o să mă risc și o să iau și eu arc înapoi. Să iau arc. Am avut arc până acum, dar... Vedem acum cine așteaptă. Bun, deci sunt foarte mulți. Nu mai avem energie. Am luat pe unul cu arcul. Încă unul. Doi deodată. Și al treilea, nici n-am mai numărat, nu știu câți au fost. Un bacel. Zice că nu sunt teribil să ne batem cu roboții. Da, cred că ar trebui să luăm o viață în plus, dar... de jetpack-ul nu putem să zburăm, ci că zburăm în fază, deci cred că e mai mult ca un dash așa. Energie în plus, da. Cred că energia în plus ar fi destul de bună. Bine, ar trebui să ne luăm o viață în plus, dar... Să vedem cine așteaptă. Regulă, văd cine așteaptă. Unul jos. Oh. Dar tot el s-a lovit de sabia mea. Nu știe să lupte, chiar a știut să lupte ăla. Nu, deci nu ne omoară păianjenul, dar ne dă pe jos. Nu! Deci o să, de fapt de arcaș ar trebui să mă ocup prima dată. După aia de păianjenii aia. Bun, păianjenii. Pare putem să-i luăm cu arcul? Dacă măcar nu ne omoară cu... Avem o armă, o mână pierdută. Nu mai putem să folosim arcul. Deci ne-a lovit la mână. Da, acum observ, nu mai avem mâna stânga. Deci nu avem cu ce să ținem arcul. Hai mă, coboară jos. Dai picioarele. Moare în chinuri. Da, de sus în jos i-am dat. Samuraiul. Ia, trebuie să deblocheze Spider-Tron 6000 ca să mă poată bate. Da. Avem să ne reparăm. Am înțeles, am crezut că ne repară, nu că ne arde. Deci ne-a dat foc și... așa ne repara, am înțeles. Deci ceva că o să avem niște arcași mai buni. Chiar sunt curios, ia să vedem. Deci doar arcași o să avem? 1. Văd și pe al doilea. Dacă sunt doar 2, o să fie așa de greu. Mă, da, ăștia sar, să mișcă. Are și sabie. Ce s-a întâmplat, mă, acolo? Hai să te văd. Omoară-te singur. Da, omoră singur. Foarte tare. A fost o luptă dificult. A fost o luptă grea. Haideți să luăm și jetpack-ul acesta. O viață în plus după aia. Încă după aia cred că o să devină mult mai greu. La nivelul 9. Probabil la 10 o să fie mult mai... Că sunt, mă! Regulă. Bine că ne-am luat jetpack-ul, că văd că putem să fugim de aici. Sunt mulți, sunt prea mulți chiar. Hai să se încarce arcul, să dau cu arcul în ei. Cât sunteți, bă? Bă, ce mă acolo? Mi-a luat piciorul la unul.
N-avem o viață în plus, că așa m-aș băga în ei, dar e riscant. Am arc. Unul a sărit. Da, de fapt nu mai încerc cu arcul. Am luat pe ăla de șchiopătă. 2 șchiopătă. Săracu. Și ultimul. Da, mult mai bine. Oare n-a lovit? Da, deci viața în plus. Neapărat acum viața în plus. De la 10. Oare o să fie mai greu aici? Oare ce o să ne aștepte? Clone created. Deci avem niște roboți sau? Nu e unul singur. Deci că e bun la luptă, ia să vedem, cu sabia. Oh, bun, deci mi-a barat săgeata și... Se mișcă mai mult asta. Îmi barează loviturile. Ce ăsta, Samurai Jack, oh. Na, că ți-am dat foc. Calmează-te. Calmează-te. Am luat, ia. În sfârșit, cineva care poate să lupte. E ziua ta norocoasă, zice că ne ajută să scăpăm. Roboții care adun... Roboții gunoieri? Bun. Deci fug și nu mă opresc. Am înțeles. Bun, deci roboții ăștia ce fac? A, ăștia fac ce-au curat. Ia uzi, a dus force field-ul. A, pe aici ajungea gunoiul. Stai, dacă venea de acolo, oare asta înseamnă că sunt mai multe zone de genul acesta unde se bat oameni? Adică, bine, că mai rămas de oameni, roboții aceștia. Bun, deci trebuie să ne ferim. Drept înainte? Ia, scăpăm. Zice că nu o să ajungem prea departe. Supraviețuiește și... Da, deci trebuie să supraviețuim și să ieșim. Ia, să putem să oprim chestia asta. Și s-a terminat capitolul 1. Și văd aici că avem Next Human. Bun, o să punem și noi capăt acestui videoclip aici și dacă mai doriți să fac un următor videoclip, deci un alt episod cu acest joc, să vedem și Chapter 2 și tot așa, scrieți în comentarii și nu uitați să apăsați pe butonul de like și subscribe să văd susținerea voastră și mai ades dacă aveți și alte idei le puteți lăsa tot la fel în comentarii și am să mă joc sau ce doriți voi să fac. Salut!